pierdut telefonul. E pula. I lost my phone. E cap. Alo. Ciao. Vezi că mi-am pierdut telefonul, mi-a picat din suport. Mai sună pe numărul meu din când în când, vezi, poate îl găsesc, poate răspunde cineva, bine? Oh, grass is very wet. In the shadows. I hope the phone is somewhere here, because here was the bumpy road. I think the phone was found. Da, încă că l-o găsit careva. Da, eu cred că sunt foarte aproape de dumneavoastră, că m-am uitat pe filmare, că aveam pusă camera și aici, undeva în Tureni, o căzut. Sunt cu motocicleta. Da. Da, spre Cheis aici, dar vin, îmi spuneți unde să ajung? Bun. Eu cred că ați trecut pe lângă mine acum, da, m-ați văzut că... Ok, vă mulțumesc, vin acum, mulțumesc. Să rămână. Să răspundă. Vă mulțumesc frumos. Acum îl căutam. Vă datorez ceva? Doamne ferește, aici l-am găsit. Noroc că l-am auzit. Eram și bă, Dar și eu am vrut să... Sună-te, hai să vedem. Am vrut să mă conectez, da, la el cu casca, că se conecta automat. De la producători. Bună. Telefon în rezervație, nu se poate. Când am trecut pe lângă noastră în sus, l-ați găsit deja? Nu, eram exact pe drumul ăla. Că mă gândeam, zic, bă, să vă întreb, dacă nu, cum ați văzut, era prea mare coincidență. Noroc că o sunat. Da. O sunat odată, Da, și eu am sunat și soția. Vă mulțumesc tare mult. Apreciez. Să rămână. Da, era aici, lângă, destul de aproape de mine, de unde am început să mă duc pe drum de asta mai rău. S-a scuturat și a căzut din suport. Erau doi tipi pe care am văzut. Au trecut pe lângă mine și când îl căutam și ei l-au găsit.
Ușurel, ușurel. Să nu vină o mașină să te lovească. Auzi? Stai liniștit, stai că n-am mănuși. Se poate și la Aiut pe aici, pe drumul ăsta. Da, da, pe Valea Dracului, E rău drumul? da, Da? și spre pensiunea Horică. Horică. Bine, mulți ani fain. Pensiunea Servus. Horică. Sănătate. Hai, domn! Hey. Friendly Romanian people. Hai de,